Bună dimineața, vă zicem. Astăzi deschidem ședința, lucrările ședinței ordinare. Majoritatea consilierilor suntem prezenți. La proces verbal nu avem acolo, mulțumim în ședință. Este unul? Dacă sunt obiecții la procesul verbal din ședința extraordinară. Nu, este procesul verbal din la extraordinară o să începem imediat, dacă a fost a dat luni și... Da. Dacă nu sunt discuții, supunem la vot procesul verbal. Cine este pentru? Toată lumea pentru. Dăm cuvântul domnul primar pentru a prezenta ordinea de zi. Sunteți invitat la ședință din ordinare din 12.02.2024 cu următoarea ordine de zi. 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului anual de acțiune privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Comunei Balcani. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de acțiune sau de lucrări de interes local pentru anul 2024 prevăzute de legea numărul 196/2016 privind venitul minim de incluziune cu modificări și completările ulterioare. 3. Proiect de hotărâre privind stabilirea mandatului special al reprezentanților legal al UAT Comuna Balcani pentru ședința AGA. 4. Proiect de hotărâre privind modificarea anexei 2 la hotărârea Consiliului 57 din 26.09.2023 privind aprobarea studiului de feziabilitate a indicatorilor tehnico-economici ai proiectului și a listei de investiții prioritare a valorilor investițiilor aferente Consiliului Local Balcan și a participării Consiliului Local Balcan la confinanțarea proiectului regional de dezvoltare a infrastructurii de apă uzată și în județul Bacău, perioada 2014-2020. 5. Proiect privind modificarea și completarea unor poziții din inventarul bunurilor care alcătuiesc domeniul public al Comunei Balcan. 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul reabilitare drum local strada Bisericii Noi s-a adăugat Comuna Balcan. 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul construire așezământ social în satul frumoasă Comuna Balcan. 8. Proiect de hotărâre privind înființarea serviciului specializat pentru gestiunea câinilor fără stăpân al Comunei Balcan, județ Bacău. 9 diverse. Supunem ordinea de zi la vot. Cine este pentru? Toată lumea este de acord cu ordinea de zi. Da. Punctul numărul 1 din ordinea de zi. Prevederi privind aprobarea planului anual de acțiune privind serviciile sociale administrate și finanțate din bugetul Comunei Balcan. Dacă sunt discuții pe marginea acestui punct. Fiecare an se aprobă acest proiect. Este un plan care noi trebuie să ne conformăm pentru a dezvolta în continuare și beneficia de serviciile sociale acordate locuitorilor din comună și a cazurilor speciale care intervin și nu numai. Da. Atunci supunem la vot acest punct. Cine este pentru? Toată lumea este pentru. Punctul numărul 2. Privind aprobarea planului de acțiuni sau de lucrări de interes public local pentru anul 2024, legea 196, privind venitul minim de incluziune cu modificări și completări ulterioare. Lucrările de calificare pe la... Acum mai este legea. Mai este venitul minim garantat, este venitul minim pentru incluziune socială. Sunt doar niște, la nivel de lege, niște schimbări de expresie în cadrul legii. În rest, baza a rămas aceeași. Da. Dacă nu sunt discuții, cine este pentru? Toată lumea pentru. Punctul numărul 4. Proiectele privind stabilirea mandatului special al reprezentantului legal UAT Comuna Balcan pentru ședința AGA. Aici, fiecare dată se votează. Fiecare dată. Da. Cine este pentru? Toată lumea. Se abține cine nu contribuie nimic. Toată lumea pentru. Punctul numărul 4. Proiectul de hotărâre privind modificarea anexei 2 la hotărârea Consiliului numărul 57 din 26.09.2023 privind aprobarea studiului de feziabilitate a indicatorilor tehnice economice a proiectului și listei de investiții prioritare a valorii investițiilor aferente Consiliului Local Balcan și a participării CEDE Balcan la confinanțarea proiectului regional de dezvoltare a infrastructurii apă și apă uzată în județul Bacău
în perioada 2014-2020. Da, dacă sunt discuții de mari în acestui punct. Se votează retro. În 2014-2020. Zici că de atunci și pleca proiectul. De atunci a plecat proiectul inițial și a rămas cu aceeași denumire. De atunci proiectul inițial a plecat și probabil că acum... Cine este pentru atunci, cu o finanțare? Toată lumea. Se abține cineva împotrivă? Nimeni. Da, punctul numărul 5 din ordinea de zi. În vreo și 2020-2024. Corect. 2014-2020. Bine. Numărul 5. Proiectele privind modificarea și completarea unor poziții din inventarul bunurilor care alcătuiesc domeniul public. Mă distrez de astea, nu costel care... Da, străzi în care vreau să fie modernizare. Da. Care sunt discuția bună. Da. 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 Dacă nu sunt discuții, supunem la vot. Cine este pentru? Toată lumea pentru. Punctul numărul 6 din ordine de zi. Proiectul privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul reabilitare drum local. Nu. Da, da. Da, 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 da. Drum local, strada Bisericii Noi, satul Udaș, comuna Bacău, județul Bacău. Vorba de drumul care vrea să asfaltăm. De unde până unde? De la Didică până la biserică, la deal. De la Sfărinț, de acolo. Șanțuri ceva? Sau? Da. Așa, șanțuri, dar betonate, cu beton. Da. Nu, ok, nu asfalt. Nu asfalt, beton. Betonat, ca așa au considerat proiectantul și consultantul. De șosea până la Didică? Ați fost balastare. Păi părău ăla. Păi părău, nu, nu asfalt. Bulozerul pișit? Anul ăsta. Anul ăsta? Așa a fost și anul trecut. A fost, anul trecut a fost alte. Da, dar și-a fost cu cuvânt de onoare, asta e numai așa. E, după pandemie... Ați fost 15 ani primar și știți cum e cu cuvântul de onoare da, și cu... Da, da. Când nu da, depinde da, de primar da, multe, vor da, știți treaba. Acum depinde de relații dintre cei acum care... Acum am relații mai mari, nu sunt relații... Nu, am... la nivel de județ. Până la vot. Da, supunem la vot acest punct. Cine este pentru? Se abține cineva în păi, toată lumea pentru. Punctul numărul 7 din ordinea de zi. Privind aprobarea indicatorilor tehnice economice pentru obiectivul construirea așezământ social în satul frumoasă. E vorba de casa. De la cartier. Da. Cartier. O casă mortoară. Au fost discuția. O casă mortoară. S-a da. Întâmplat la și eu prea de cara, înțeleg, da? Cu căminul de la schip, pentru că... Acela... Exemplar din oră. E trăiește în ură acolo. Mar sau merg, când mă duc ca să semnez contractul. Nu, dar sunt la sigur un loc. Te-ai făcut cerii de multe, mi-a făcut o trecută. Uitați că avem o problemă cu băiatul ăsta care a murit maică-sa, nu avem unde îl duce. Nu sunt locuri. Dacă era căminul ăsta, era bun. Da. Corect, bă, cum și el are probleme cu paralizat. Și nu-l primește nici în toate căminii de bătrâni, nu... De, legislația nu îi permite să primească sub legea profesionare. Au fost la Pro TV. Acum, acum. O săptămână. Alu, este demanda. Dar nu a omorât nu se supune, nu se știe. Dar n-am făcut, am fost la... Chiar dacă e... Da, supunem la vot, dacă cine este... Domnul Gândar, posibil. Ce vreau să întreb? Așezământul ăsta social, în custodia cui? A primării. A primării. A primării, a primării da. Că dacă era și în banii, în banii ăștia de 300 și ceva de mii de lei, îi și dotările interioare cuprinsă? Vorbesc de mobilier, de cât trebuie. Deci, dar la ce mobilier? Păi da, la acolo nu era și dispensar. Doamne, dar vine pictură. Eu mă refer că vine pictură făcut, cum îl dai așa la roșu. O primăria o să faci. Ei, asta o primăria, dar acum ăsta nu sunt prins. Din banii consilierului. Păi s-o luăm așa la drept, acum n-am nicio de la schimb. Dar s-o iei de aici așa, din capul Balcanului, din începe frumoasa și până din col de pod, este o grămadă de locuitori care ar avea nevoie de așa ceva. Da. E departe, până în Olar e departe. Hai să fim cinstiți. Nu, e bun, foarte bun. Nu, e bun, trebuia făcut de mult asta.
Da, atunci supunem la vot. Cine? Domnul. O întrebare. Da, să faci până la vot. Toată construcția și toată lucrarea va fi susținută doar din banii primăriei sau și a Enoriașului? Nu, din banii primăriei. Pentru că de multe ori mai contribuiește și Enoriașii și aia nu se mai spune. V-am explicat și în ședința trecută cum am început proiectul ăsta cu Partida Romilor. Am avut o ședință, ei au zis să cumpărăm noi material, ei se ocupă cu construcția și acoperirea. Da. Dar dacă ei n-au mai contribuit... Păi, rămânim cu sotia primăriei, deci da, nu mai aparține din parohia frumoasă. Da, da, am înțeles. Dacă nu mai dacă nu mai fi nevoie de ea, schimbăm destinația, corect. Se poate schimba. Foarte bine, o să fie nevoie. Da, atunci, dacă nu mai sunt discuți, spune la voce. Cine este pentru? Toată lumea pentru. Punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind înființarea serviciului specializat pentru gestiunea câinilor fără stăpân. Aici nu e. Trebuie să ființăm serviciul ăsta obligatoriu. Când m-am dus la câteva firme care se ocupă cu câinii așa, fără stăpâni, și dacă nu avem înființat serviciul ăsta, nu putem face contract cu nicio firmă. Asta nu înseamnă că prin serviciul ăsta facem noi padopuri, că nu e greu, sau de cerințe. Și care ar fi procedeul? Contract cu o firmă care se ocupă cu strângerea câinilor. Vin ei. Vin ei, da. Dar nu putem face contract până nu avem înființat serviciul ăsta. Să fie responsabil. Vin ei. Noi avem serviciul înființat. Ați poate să închei contractul celălalt. Eu știu. Bă, la de la găzire, da. Dar nu vin, că o să am în oraș. Păi, contractul ăsta nu trebuie să plătim firma aceea, nu? Dar e bună să facem să apuc câinii. Dar stai să vezi, câți prind? Plătești la câți prind? Hai, spune-mi la voce. Ați spus, da, domnul Gărgă. Vă întrebare, ați spus că nu reușește să-i strâng pe dura. Ea le trebuie mâncare bună, ăștia de la țară. Crește de orice. Și cu pătureță să ești. Hai, să punem la vot cine este pentru toată lumea. E da. La diverse ați avut... Dar bugetul nu mai este, dar am fost prea trecut. Când ai lipsit tu, trecut. Eu plătit pe verte. La diverse ați avut două rapoarte. Cred că ați primit materialul privind de la registrul agricol, deci înscrierea datelor, asta se fac semestrial, și de la asistență socială. Păruiesc că le-ați studiat, știu despre ce este vorba, dar nu le-ați întrebat. Nu, prezentat. Ca notă informativă. Da, ca notă informativă, pentru că trebuie adus în fața Consiliului Local. Dar de-aia vă activă zonă. Care se numește? Da. N-ai cum să mă Da. Deci... Și rapoartele de activitate să aveți în vedere pe 2023. De acum trebuie... Avem unii domn consilieri care deja mi le-au adus. Vă aduc la cunoștință și noastră să aveți în vedere. Eu nu aduc niciodată. Cei care au activitate, care nu aduc. Cei de comisie. Au pădure. Rapoartele de activitate referitor la activitatea de consilier local. Cei care au avut activitatea. Ședință cu părință ai făcut. Ce activități ați desfășurat în cadrul anului 2023? În calitate de consilier. Nu, că trebuie să fie... Dar modifici datele. Ce am făcut noi aici la ședință. Da, dar e la data. Vă mulțumim pentru participare. Declar închisă ședința Consiliului Local de astăzi, ca să mai, dacă mai putem vorbi, știți, cel puțin să nu sunt prostiri. Dar nu știu, dar mă zâns cu lemnicul. Cine vorbește?